Așa, doamna. Doamna Maria? Da? Bună ziua, la mulți ani! Bună ziua, mulțumesc. Noi suntem de la surprizerea domiciliu Mangalia și am venit să vă urăm și noi la mulți ani, dumneavoastră și Luizei. Stați acolo ca să vă pot filma. Da, așa. Dar n-ați intrat în casă. Hai, vină Luiza și tu. Hai că-mi dați și emoții acum. Păi, fără emoții nu se poate, doamna. La mulți ani să fiți Vă sănătoase. mulțumim și dumneavoastră să fiți sănătoși. Că vreau să vă prind pe amândouă. Un pic mai în spate, așa? Așa, ca să vă prind pe amândouă aici în cadru. Este pentru doamna Maria. Trebuie să-l țineți, să grijă la pituțe. Aveți grijă să nu cadă. Vă mulțumesc să fiți sănătoși. Mulțumesc. Nu mai te așteptam așa Nu. Suflați în lumânări și puteți să dați tortul la cineva ca să nu stați cu el în mână așa. Da, da. Stați un moment să așezăm mama. Gata. La mulți ani! La mulți ani să fiți sănătoasă și tot ce vă doriți să vă dea bunul Dumnezeu. Oh, eu când se trec prin cadru, nu? Acum filmulețul o să ajungă la... Cine credeți dumneavoastră că ne-a trimis să vă ureze la mulți ani? Vă mulțumesc din suflet pentru ceea ce faceți și ce ați făcut fără sprijinul dumneavoastră. Nu aș fi putut să fac nimic. Să vă țină Dumnezeu sănătoasă în continuare. La mulți ani, sănătoși! V-ați dat seama acum de la cine vine? Tu te-ai dat seama că ești cu ochii în lacrimi. Fără sprijinul nimănui. La mulți ani, să fiți sănătoase! Ca să șampanie jos, ca să dau tortul. Danie, vină în coace! Ia gândește-te, Mari, fără sprijinul vostru, fără sprijinul ta. La mulți ani, Luiza, să fii sănătoasă. Ține-l bine. Schimbă și melodia. Acum avem pentru tine o melodie dedicație. Cu dedicație. Nu pot să-mi dau seama, chiar nu pot să-mi dau seama. Parcă da? Ce să mergeți să lăsați tortul? Că vă dorm în mâinile. E o dorință, da? Cineva drag, nu asta s-a gândit să vă ureze. Asta e la maxim, o dăm, da?
Mămică, la mulți ani. Parcă ieri ai venit pe lume. Îmi amintesc cum te-am ținut în brațe pentru prima oară. Tu, micuța mea, erai atât de mică și fragilă. Mi-ai ținut degetul cu mâna ta micuță și mi-ai zâmbit. Amintirea acelui moment s-a întipărit în inima mea pentru tot restul timpului care a venit după. Ăsta e de bucurie, nu-i de plâns. Stai. Plânge de bucurie. Ești bine? Ba da. Ești bine? Scumpa mea, sunt anumite lucruri pe care vreau să le împărtășesc cu tine azi. Experiențele și gândurile mele. Citește-le oricând te vei simți abătută. Poate vei găsi o rază de speranță prin intermediul lor. Te iubesc mult, draga mea fiică. Tu ești raza mea de soare. La mulți ani, frumoasa mea. Îți urează mama. Vrei să-i transmiți și tu ceva mamei? Foarte mult. Asta o să fie o zi memorabilă, da? O să te aduci aminte toată viața. Sunt lacrimi de fericire. Te-ai abținut și de asta ai spasme acum, că nu ai putut să plângi. La mulți ani, să fii sănătoasă. Să știi că filmulețul ăsta o să ajungă la mami. Acum v-ați dat și dumneavoastră seama cine a fost? Da. Ai vrut să vă urez de la amândouă la mulți. Vă iubește. Ce-am făcut, am întors camera spre mine. La mulți ani. Mulți ani, multă sănătate. Mulțumesc și Dumnezeu. Mulțumim și ei. Și tot ce e mai frumos să vă dăruiască bunul Dumnezeu.